Ceva băieții, Astra Steaua. Finala campionatului, dacă o să câștige Astra, se cam termină, știm cine o să fie campionat, se distanțează Astra la 6 puncte. Dacă o să câștige Steaua, vine la egal de puncte cu Astra, dar o să treacă în fața Astrei în campionat datorită meciurilor directe. Cred că o să fie cu siguranță un meci pe viață și pe moarte. Pe bancă pe Filipe Teixeira la marele meci Astra Steaua, care se va disputa astăzi de la ora 20:30 de minute în direct pe Digisport 1. În acest moment Astra are 3 puncte avans în fața Asterei, principala contracandidată la titlu. Să începem cu câteva pronosticuri. 5-0. Pentru Da, 0-2. Fan Steaua. Păi, am spus așa, roșu, albastru, galben. Și aici avem un mare fan. Rezultat corect azi? 1-1? Nu prea te ajută 1, nu prea te ajută 1-1. Nu mă ajută. Vreau să bată, dar mai întrebat rezultatul corect. Pronostic? Pronostic, cred că o să câștigăm cu 2-0 Astra Giurgiu, bineînțeles. 13 pe tricolor, Junior Moraes, numărul 8, Seto Takayuki, numărul 20, Florin Lovin. La pauză, gol Valerică Duman din penal, din greșeală mare în apărarea Stelei, a interceptat acolo, dacă nu mă înșel, Alibek, l-a atins portarul puțin și penalti. Oricum, o priză echilibrată, să zic, ocazii de o parte și de cealaltă, dar... La schimbare pentru FCSB a partidului numărul 55, Alexandru Belceanu, numărul 9, Ciprian Marca.
Teixeira. Oh, ce pas! Alibec, number 1. Cel mai bun din România. Rezultat final, 2-0 Astra, cred că meritat. Și Budica a făcut spectacol. Nu sunt stelist, rapidist din Dinamo țin cu Astra, dar mi-a plăcut super mult atitudinea jucătorilor de la Astra. Și-au dat viața pe teren și cred că merită să fie campioni. Cam atât pentru astăzi. Dacă ți-a plăcut vlogul, nu uita să lași un like. Hai să încercăm să ajungem la 3000 de data asta și vedem data viitoare. Pa, pa!